Cât de importante sunt astfel de evenimente pentru fermieri și pentru companiile de profil? Este foarte important să ne întâlnim, să vedem problemele fermierilor, să putem să ne pregătim pentru a veni în întâmpinarea acestor probleme cu soluții eficiente. Și această întâlnire până acum, cum vi se pare? A fost o întâlnire, să spun, spectaculoasă pentru mine. Poate ne-a ajutat un pic și ploaia, că ne-a ținut pe toți împreună, dar având în vedere că toată sala a fost plină și a fost o prezentare interactivă și fermierii au venit cu întrebări, cu soluții, cu un dialog eficient, asta a fost pentru mine o foarte plăcută surpriză. Cum vi se pare piața din Moldova comparativ cu celelalte zone ale țării? Piața din Moldova este o mină de aur. Numai trebuie un pic orientată și adusă la nivel unor soluții eficiente. Mă gândesc la agricultura ecologică, pentru care noi venim cu soluțiile pe care le-am prezentat cu această ocazie. Care ar fi aceste soluții? Exact ce le propune Volampac fermierilor? Să treacă pe agricultura ecologică. De aia suntem aici. Prezentăm o soluție complexă. Putem să le oferim atât îngrășăminte naturale, dolomită naturală, Belcamagu, Fitocondi, care este o soluție concentrată a 7 plante medicinale, biohumus și uleiuri volatile, respectiv Melius, care este un aditiv tot natural pentru agricultura ecologică. Și care ar fi feedback-ul din partea fermierilor? Sunt interesați de agricultura ecologică? Da, sunt interesați. Mai mult problema se pune, sunt dezorientați, fiindcă nu știu unde să înceapă. Dacă ar primi un pic de ajutor, atât din partea oficialităților, cât și cei care ar putea să organizeze proiectele lor pentru a trece la o agricultură ecologică, sunt convins că agricultura ecologică în această zonă va crește foarte mult.